M-a pus Simona să vorbesc despre halate. Mi-a spus că trebuie să fiu happy. Sunt. Halatele noastre sunt de calitate. De asta le vindem și la hoteluri. Pot fi personalizate și prin broderie. Am brodat cu auriu, pentru că ne place pe bucăție. Halatele noastre sunt groase, din materiale premium. Știu, toți zic asta, dar ale noastre chiar sunt. Intră și tu pe Google. Ia citește recenziile de la clienții noștri. O clientă ne-a spus că halatele arată mai bine în realitate decât în poză. Bine, mai mulți clienți. Fă-ți un favor. Intră și tu pe studioul de broderie și comandă un halat, 2, 3, pentru toată familia, pentru tot neamul, pentru nași, pentru fini. Gata, Simona? Am zis? Suficient?